Deci, bună dimineața! N-am auzit de școală. Numai astăzi, ca cu întârziere. Serios, așa tare bine, că eu sunt întârzii. Eu sunt cu prima în limba română. Și nu vreau, știți, să întârzi așa măcar ca prima dată, că da, profesorul și știe că eu de timp întârzi, dar nu știu chiar din prima lecție cu dânsa din anul ăsta. Asta că vedeam eu cu tătul, blin. Noi 7:30, sper tare rutiera. Și ar trebui la 7:35 să vină. Și dacă la 35 vine, și e normal, că am 60 minute, dacă mai știu, am putea să ajung. Și să și pe la 35. Dacă întârzi, eu cred că nici nu o să mă duc la română. Serios, nu o să mă duc. Oricum, absența acum am n-are cum să ne pună, pentru că e catalogul nu are și așa că ce să facă. Adică cam așa m-am îmbrăcat în bloci, sacoș, în asta, că tare nu sunt mai interesat de ea, după cum am spus, după că mă gândesc eu să go, capi dacă nu știu ce pe profesor și așa de cum te îmbrăcat și nu știu ce, și mă gândesc eu să go, dacă cu sacona să ai și să zic. Știți că la mine e noroc, sper tare să nu știu așa că am și treacă rutieră fix în fața mea. Și eu să nu mai duc des la dânsa, că dacă se întâmplă așa, apoi asta plătiți că nu mai vin de grabă. Capia să mă că să vină mai repede, dar în genere nu e șuma. Trebuie să mă duc la 4 pe jos. În asta să ne iau 10 minute și o să pur și simplu minunat. N-am cuvinte. Și am putea să mă mai este, dar măcar că e nică tare pe parte că este puteaș. Pentru că câteodată prin am putea și vizita, păi mereu este câte o rutieră care ar pasa aici oricum. Și dacă este așa pe aproape de ieșit, nu puteaș. Abia și buchetic, o să pot urca adresa și taman la fix. Dar dacă nu, nu știu cum ajung eu asta la română. Dacă așa maxim 2 minute să întârzi, crezi că ne-am să intru, crezi că n-am să merg să clinică. Eu oricum să grupul așa să întrebe asta activ. Da, dacă ne-am să întârzi, dacă 5-6 minute n-am să mai intru. Că chiar asta mă tem. Și chiar am să zic brușuni într-un fel. Tipo așa de pe nu știu de an, încă să mai întârzi, dar chiar de-am la început, o să de-am cred că cu tătul. Dacă mă duc la ora 7, eu aveam maxim jumătate de oră să mă gătesc și să tot e târziu de ieșit. Eu tot să mă scol la 6, dar eu... Și acum și 46, mai am 14 minute, sper să reușesc. Am coborât de rutieră, că era prea mare am puteaș și încercam să mergem pe jos. Cu 1 minut, 2 precis am să întârzi, la deamă. De 1 minut, 2 cred că n-ați și nimic la ce poate să facă. Poate să te punea câteva și iar întârzi, nu știu ce, dar sper că se treacă. Nu știu, mai am pe clasă sau nu. Deci am avut română, până la urmă am întârziet, acum așteptăm să avem engleză. Cam așa. Deci am plecat engleza. Și apoi așteptăm să înceapă chimia. Nu dăm așa. Vedeți să fac educația fizică sau nu? Nu știu, parcă din ea ne dai, dar ne-am luat la angliski. Până la urmă ne-am dat o ție să acum jos, că tare mă temem să nu mă sudui, dar asta e mai eu, așa că nu știu ca să zic ceva. Și da, nu mai înțeleg eu orarul ăsta, mereu la început de an, așa eu ca și cu orarul, nu înțeleg nici ora, când să încep lecția, nici nu se termină, nici nici nu înțeleg. Mă enervez. Deci am dat în cabinet, mi-am luat, iată, am scos cartea. Profesoara încă nu-i, dar așteptăm să vină. Are un an să închipui. Eu sunt proces când așa nu o să faci mică, nici la chimie. Da, deamă? Da, așa și la terminat. Că nu că la engleză, la română am făcut. Mai ales la română am făcut chiar mult. Dar deamă să vedem dacă o să facem și la chimie. Parcă dice, vreau să mă duc la magazin să cumpăr să mănânc, ori am două variante, ori să mă duc la magazin, ori să cumpăr mâncare, da, și să cumpăr mâncare, ori să fac educația fizică. Dar dacă îmi fac educația fizică trebuie să mă schimb, una alta. Pe de parte eu zic că dacă mă duc la școală să fac sport, nu o să mă mult, da. Nu știu, azi de așa și azi mă puși. Eu nici nu înțeleg la și oră sună, profesorul văd că încă nu mai vine nici de aproape. Nu știu, poate încă nu a sunat. Adică doar încă la noi încă sunt nici nu într-un fel, trebuie să nu dăm seama când e lecții, când e recreații. La noi chiar nici profesorii nu înțeleg.
cap, este un pic că nu știu cum se cheamă, dar sunt în cap așa de la cine până la prezident. Și eu vin, dar chiar nu știu de tare în cap când cu asta. Dacă știți cum se cheamă, scrieți în comentarii, nu vă minte, nu înțeleg eu l-am spus. Așa îmi vin, nu știu când și random în cap. Eu sigur nu știu de unde și cum. Pot să înțeleg și așa să mă fac. Ideal, pune asta și mai punem ceva. Geamul ne-o dat din zărcinare. Da, trebuie să facem geamul. Deja cam puțin ne-am foame. Așa că cred că să mă duc și să mănânc. Asta nu comportă ceva în magasin, nu știu cum e prea ceva. Nu știu ce nume, dar vrei doar de nume. Trebuie și să socotim, să caracterizăm elemente chimice, dar de-am cum l-am făcut nu știu de greu, eu ți-am minte după de-am trecut. Da, cam așa. Nu ne-o snic de cinta de să coși de topul ăsta, fac de mie, că eu plăcut. Bine, mai încet, vorbiți numai voi să Așteptăm să sune. Și acum ducem la Lenela. De-am vrut la Lenela și e din deal. La, știți voi la care deam? Și da. Că oricum mi-a duc să fiți, că nu l-aduc să fiți, sper să nu facem nică. Până la urmă nu cred că să nu mai schimb. Dar ca să ne pună să ne facem cercuri, să fac așa și îmi trebuie să mă schimb. Așa că da, am dus la Lenela. Dar să văd că nu mi-am cumpărat. Și eu sunt și tare mare rând, dar suntem. Și ne-am luat de chiușă, ciocolată fitness, o lecțică de sănătos trebuie de mâncat și o sticlă de apă, am când ni se dă ferește. Dar am și să am alt probabil că să la baie. Dar asta de-am nu știu cum o să rezolvăm. Azi vedem, caroci. Deci, păi eu am că eu mă duc la școală și nu mănânc nimic, deloc. Fix așa cum am spus la educație fizică, nu facem nimic și am mult plec de sală. Am numai 8% și până acum am făcut TikTok-uri și am s-a dus pe să cam TikTok-urile mele. Nu mai pot face din cauza că am 8% și apoi n-ați pot încheie vlogul normal. Adică când am să ies din școală, n-ați pot filma. Așa că trebuie să mă opresc. Cam așa outfit-ul meu. Vreau să fac outfit check, dar n-am unde să pun telefonul. Deci, și fac cam toate fetele astea să filmez și să fac TikTok-uri. Așa fac nimic cum faci, numai să tu numai asta faci. Adică fetele, băieții nu, băieții nu știu ce fac. Chiar și cum. Dar fetele, fetele. Ar trebui să avem limba rusă, dar nu știu și nimeni noi din clasa mea nu înțeleg ce se întâmplă. Sper că eu n-am apucat ceva. Tare liber etajul ăsta, nu înțeleg ce. Asta fix la mine în cap șede. Am intrat la rus și așteptăm profesoara. Deci, gata, am ajuns acasă. Nu pot spun că tare că în sfârșit, că nu pot spun că am vrut doar tare acasă. Deci, avem poezie la limba rusă. Minunat. Am uitat că ceva ne-am spus așa. Știți, tot așa și ca amuzant. Dar oricum deja m-am jucat și nu contează. Acum mă voi schimba de blugi. Cam așa. De-am gata să duc și frumusețea de outfit. De-am așa și mă s-a oprit. Cam așa, și după o să mănânc și, da, după să apuc de învățatul. Doamne, să și epidibilismul. Numai că nu știu când o să în Rusia, dar mai bine mă apuc de azi. Cam așa. N-am putut filma până acum când am ieșit un altă pentru că mi s-a descărcat telefonul. Că eu nu-ți dor că avea doar 5%. Da, cam așa. În schimb, mănânc și cred că poate după ce învăț poezie revin sau nu știu, văd când. Jet, cam așa. Prânzul. Vreau să mănânc fără pâine. Că da, nu prea vreau să mănânc, am luat. Și așa am mâncat o plăcintă cu prânză. De asta din lavaș. M-am făcut, numai că deja e lavaș, adică nu e așa, doamne ferește, de mult am luat, eu cred. Așa că da, mâncăm, mă zic sănătos, zama. Zama știu că e sănătoasă într-un fel, e fiartă și arată normal. Numai că trebuie să aștept să rășească, că nu știu dacă se vede în cameră, dar e ies aburi. Și uite, ar fierbinte, nu pot mânca. Cam așa. Deci, acum vreau, nu vreau, trebuie să mă apuc să învăț poezia asta.
Deci eu am venit în cameră la bunica mea să învăț deoata asta de poezie. Are 3 strofe, tipa nu așa de mare, dar oricum, tipa chiar așa, de la început de an să dai poezie. Și eu de-am nu sunt deprins într-un fel să învăț poezie, adică ne-am învățat de mult. Și eu sper că ne iau vreo 3 ceasuri să învăț poezie asta. Așa că, așa, dacă vreau să revin pe la ora 7, apoi nu știu. Când am să o învăț până la urmă, de-am să revin. Până acum de-am vreo jumătate de oră și n-am stat aproape nic. Nervos. La mine la cap văd că ajunge greu poezia. Da. Spor la treabă în ea. Deci revenim. Am învățat asta, strofa asta, parcă cât am învățat-o. Și asta aproape, dar voi să vedeți și debilismul facem până la adică din cauza că eu mor de nervi, că eu foarte greu învăț, nu știu, da mă, și cât sunt deprins, dacă de vreo 3 luni n-am învățat nică. Doamne ferește cât china, mă, de-am 4:30, eu m-am apucat de la ora 3, undeva de mama o oră jumătate, strașnic. Eu am zis că eu pe la vreo 6 ca să mă chinui cu poezia asta. Dar cam așa, măcar gine că strofele este, la strofa asta am învățat-o, aici mai am asta, не с кем учиться, ни с кем играть, никому здравствуй при встрече сказать. Parcă adică versurile astea nu-s grele, dar oricum când zici totodată te încurci. Dar cel mai tare e că cuvântul ăsta представьте ca на mgnovenie. Doamne ferește versul ăsta și tare eu mă încurcam și uitam cum să spuneam, parcă încă mai țin minte. Dar cam așa, când deja am să învăț și partea asta, cred că revin. Deci, slava Domnului, aceste 2 strofe le-am învățat în sfârșit. Și mai am deja aici. Dă să încercăm să citim. Numai că unul cuvinte oricum turmozesc, așa că am vrut să să mă uit pe Translate. Că eu pun așa la traducător și acolo pun să ascultă și îmi spune într-un fel. Никому новости свою сообщить. Никому помощь в беде предложить. К беде, ну что, беде or беде, ну что, к чем там уже свод. Нельзя ничего узнать, попросить, пообещать, возварить, осудить. Думаю, всем нам понятно, друзья. Жить не общаясь на свете nельзя. Cam așa. Este că m-am învățat încă 6 rânduri, dar până când am învățat 8. E cu greu, cu ușor, învățăm noi cumva de-amul. Cred că undeva la 6 se termină. Credeam că pe la 7 să învăț de slava Domnului, cred că până la 6 o învăț de-amul. Că partea asta nu e că Doamne și de grea, parcă. Sperăm. Măcar așa mai trebuie și timpul. Și după asta cred că să mă gândesc și să mă îmbrac mâine și outfit să mă îmbrac. După a să editez vlogul de ieri, că nu am mai reușit, că am fost la restaurant. După o să-mi fac geanta și după o să-mi fac curat. E că când să încep școala trece timp foarte repede, că am multe chestii în cap de făcut, dar nu știu dacă o să le reușesc pe toate. Dar deja vedem. Eu pur și simplu dasnez de minți. În privința poeziei n-am mai învățat afară nimic normal, adică eu am scris-o pe foaie, am mai citit-o de vreo 100.000 de ori. Dar nu știu minte acolo în moment absolut nimic. Dacă ceva înainte de culcare o să mai citesc câteva ori și de-am mâine tot o să mai citesc, poate odată să o învăț. Și am maionez de minți, să vedeți și la mine pe spate aici. Doamne, ferește, putem uita și cărți și haine, tot ce vrei, eu trebuie așa de multe chestii așa să strâng. Așa că da, își pune muzică, pentru că așa de vibe trebuie, pentru că fel vibe la mine de muzică de tot, la mine nu merge, eu altfel nu pot să fac ceva normal. Adică din curățenie, la mine altfel nu vine motivația, așa de un ceas, tipa m-am apucat și nu mai fac nică. Și ne-am pierdut că eu am de buză, of, dar nu înțeleg cum l-am pus, am pus că eu l-am luat azi la școală și am uitat și l-am uitat pe undeva, nu știu. Tipa, un creion de buz, acela de pe temul care se învârtea așa, dar era așa de ciot cu azi, nu am idee ce să fac, nu am de unde să-l caut, dar dacă poate să fac curat și poate să-l găsesc. La mine și pur și simplu să fac școală și am mult și dat să punem muzică și ne apucăm. Și după asta trebuie să mă hotărăsc cu și outfit să mă îmbrac la școală mâine. Nu știu, să vedem. Tot săptămâna asta și eu cu outfituri noi, dar după asta de-am să mă plexez tete. Punem ceva la televizor. Asta e ca să le programă. Și m-am uitat la un film, dar de-am parcă l-a văzut pe aproape până la urmă. Punem tot ceva indian, pentru că așa îmi place să ascult. Canci indieni anume.
Acolo era, dar... Haideți, spunem Mihai Bobo Merea, nostru iubit. Am eu, adică. Dar cei care vă uitați, poate vă place și vouă, deja nu știu, scrieți în comentarii. Dăm partea asta, că mie nu-mi place. Care țipă, nu-mi place deloc. Câte milioane are ăsta? A, nu, ăsta nu are milion, dacă că este de la alt program, dar este programul care are 1 milion, cântecul ăsta. Deci, cam așa. Și acum nici nu știu să vă iau cu mine la curățenia mea. Sau nu aveți nevoie de așa ceva. Deci, ok, haideți la 3, 2, 1, tot o să fie liber aici. 3, 2, 1. Deci gata, în sfârșit e liber, adică acolo deja sunt piernele care când mai faci patul, trebuie să le iau, adică altfel n-am ce le face, dar uitați-vă, în sfârșit patul și-a liber perfect și la masă, tot e așa liber, în sfârșit, credeam că nu mai reușesc să fac azi curățenia asta. Mi-am pus câteva haine de vară, deja nu le-am pus în pat, să le pun în pat, că în pat se deschide și pot să pun acolo lucruri. Dar oricum cred că o să-i scot când sunt bine cansați undeva, dar deja o să-i scot din pat dacă ceva, că eu ne-am pus deja haine de toamnă pe școală aici în saltarul meu de haine. Și acum vreau să încerc outfit-ul care mi-a dat în cap pentru mâine. Cred că vă arăt outfit-ul, dar cum arată pe mine nu vă arăt, o să vedeți mâine. Am o video, numai că mai întâi trebuie să-mi pun înveliturile manuale. Spune astea haine de vară să pun în pat și după dacă ceva vă arăt. Cam așa. Iată, cam așa e outfit-ul meu, numai că așa, dar dacă nu-i pe corp nu se normal, numai că tare că nici nu l-am măsurat încă, numai că tricoul dacă era să fie ca așa, era să fie perfect, adică nu chiar așa, n-am eu chiar așa tare, dar adică era să fie așa, știți, mai slim, dar dacă nu prea mi-a mers, acum și o să văd cum o să stai, dacă nu o să-mi plac cum stă, nu o să-mi plac așa, o să-mi plac în altceva, acum și o să văd. Dar oricum, dacă mă îmbrac așa, voi să vedeți deja mâine, nu astăzi. Deci gata, slava Domnului, am găsit și să mă îmbrac mâine. Stau acolo haine pe cuier, dar deja veți vedea mâine. Mă de fericire pentru că am găsit, pentru că da, am arătat doar acel tricou și am spus că cam nu e larg și chiar cu bluzia nu se potrivea deloc. Și chiar nu mi-a plăcut. Și am spus, of, Doamne, dar cu ce să mă îmbrac eu mâine, cu ce să potrivesc eu bluzii ăștia. Dar până la urmă am găsit alt haină, slavă Domnului, și cu mult fericire, pentru că asta am și mă îmbrăca într-un alt outfit. Mâine deja cred că o să-mi iau chestiile mele care mereu le port, pentru că eu deja mi-am cumpărat aparte de astea elegante. Dar mâine deja cred că o să mă îmbrac în acele mai așa mai de sport, pentru că oricum mâine nu mă îmbrac adică elegant. Mâine nu mi-au nici sacou, pentru că fac pauză pe sunt el, deja apoi mâine nu îmbrac din nou, ca să mă satur de dansul. Cam așa. Deci cred că deja voi încheia vlogul, pentru că oricum nu mai am ce să fac, adică am ce să fac împreună cu voi, așa că da. Cu voi astăzi a fost din nou Paladean Carolina. Sper tare că v-a plăcut acest vlog. Dacă da, dați un like, un subscribe și scrieți în comentarii. Pa, pa! Vă iubesc pe toți care priviți vlogurile mele.